Ba da! Ba nu! Ba da! Ba nu! Tată! Tată! Maria ta! Este adevărat? Este adevărat ce spun oamenii? Că unchiul meu Vlad, al țării românești, a fost un om rău și vărsător de sânge? Fiule, Vlad a fost bun, tare bun, dar vremurile au fost rele cu el. Aici, în cetatea Sucevei, l-am văzut prima oară. Măria sa, tatăl meu, Bogdan voievod, mi-a zis pe când se iveau primii zori să merg înăuntru la adăpost. Simțea el că ceva mare avea să se întâmple în ziua aceea. La 1448, Vlad se întorcea în țară după ani lungi petrecut sub puterea turcului, dornic să urce pe tronul tatălui său, ucis mișelește. După vremea trăită în cetățile Sighișoarei și ale Târgoviștei, Vlad a venit la noi. A stat aici o vreme și mereu m-am minunat de mintea lui, înțeleaptă peste fire, și de iubirea lui pentru Valahia și pentru cetatea Târgoviștei. Nu a fost zi din viața mea în care să nu fi visat să fiu ca aprigul Drăculea. Apoi, după ceasul negru al pierii tatălui meu, am pripegit amândoi prin pădurile dinspre Ceahlău și mai apoi la curtea marelui Iancu de Hunedoara. Când Vlad a luat cu luptă mare tronul de la Târgoviște, am luptat lângă el. Când a fost să plec spre țara Moldovei, să capăt și eu tronul Sucevei așa cum se cuvenea, Vlad a strâns oastea Valahiei, a încălecat pe armăsarul lui de-i zicea Balaur și a pornit gata să-și verse sângele pentru dreptatea mea și pentru liniștea Moldovei. În poarta mare de lângă turnul Chindiei l-am oprit. I-am mulțumit pentru oșteni, dar pe el l-am lăsat la Târgoviște, că doar nu se cuvenea să cuvânte mai târziu gurile rele și hrisoavele, că Drăculea mi-a făcut pomană și eu, ca un molău nevrednic, am primit. Vlad a făcut ca țara lui românească să crească întocmai ca în basme. Orașele au crescut, cetățile s-au întărit, iar poporul a început a-l numi dragul de cât bine le adusese. Apoi, la 1459, Mehmed Sultan, căruia pe la curțile temătoare ale apusului începu să-i se spune cuceritorul, a trimis soli la Târgoviște să ceară prunci pentru armata lui de ieniceri. Nu l-a cunoscut pe Vlad și nu a știut ce se abate peste imperiul lui cu asemenea nemai auzită cerere. Vlad a refuzat birul și în iarna lui 1461 armata Valahiei a pustit linia Dunării și a dat pierzării mulțime nenumărată de păgâni. După așa ispravă, Vlad și-a pregătit țara de război și a așteptat. În arșița verii, armata otomană înainta prin câmpiile Valahiei, numărând sute de mii de oșteni. Drumul lor spre Târgoviște au fost hărțuiți zi și noapte de oastea valahilor care arseseră câmpurile, otrăviseră fântânile, pustiseră satele și care apărea, tăia în ieniceri și în spahii și dispărea ca o nălucă, așa cum se ivise. În noaptea aceea de iunie 1462, scrisă în istorii, Vlad și-a lepădat mantia de domn creștin și împreună cu astea lui a îmbrăcat straie de spahiu. Ca un fulger a străbătut Vlad tabăra otomană de-a lungul și de-a latul, semănând panică, groază și confuzie între turci care nu mai pricepeau care-i dușman valah și care-i osmandău. Dimineața, mai bine de jumătate din ordia lui Mehmed îngrășa pământul țării românești. Europa și țara românească erau izbăvite de primejdia cea mare a semilunii. Pentru isprăvile lui cele bune și folositoare, să-l țineți minte pe Drăculea. Iar de câte ori va fi să vă prindă îndoiala despre el, uitați-vă către steagul vostru, căci Vlad este vulturul de pe stema țării românești.